Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi vom vorbi despre Căcălin Georgescu, profetul digital al Kremlinului, cum să devii vedetă pe TikTok cu ruble și conspirații. Dragi români, s-a făcut lumină, nu din surse regenerabile, ci dintr-un raport al serviciilor secrete italiene, care a dezvăluit că România a fost ținta preferată a atacurilor hibride ale Rusiei. Printre subiectele fierbinți, cine altcineva decât omul, mitul, legenda Căcălin Georgescu. Aparent, Kremlinul l-a considerat o investiție mai bună decât gazul rusesc. 25.000 de conturi de TikTok au explodat brusc cu mesaje în favoarea lui, în timp ce pe Telegram 5.005 conturi făceau propagandă de zor. Și pentru că dragostea Moscovei nu vine pe gratis, $381.000 au fost turnați în sponsorizări. Întrebarea e, ce conținut atât de revoluționar a meritat atâția bani? Ce a văzut internetul? Clipuri cu Căcălin Georgescu în care explică cum ne va salva de globaliști în timp ce stă pe un butoi de apă vie. Grafice despre cum România va deveni grânarul lumii dacă îl alegem pe el, deși ultima lui fermă a fost o grădină de zarzavaturi pe Facebook. Mesaje care anunțau că marea resetare globală se va opri în Teleorman, fix unde a fost văzut ultima dată Rasputin, într-o viziune indusă de vodcă. Dar partea cu adevărat epică, 797 de conturi pro-Georgescu create încă din 2016, păstrate cu grijă ca un vin moldovenesc, doar că fără buchet, ci cu miros de troli ruși. Aparent, planul a fost pregătit de ani buni în secret ca o conspirație din care doar el știa să ne salveze. Atacurile cibernetice. Rușii, mai preocupați de România decât românii, și nu doar internetul a fost asaltat. 85.000 de atacuri cibernetice au vizat infrastructura electorală, încercând probabil să transforme voturile pentru alți candidați în da, pentru Călin Georgescu. Poate de asta unele buletine de vot aveau scris suveranitate cu caps lock. Concluzia că Călin Georgescu nu este un simplu politician. Este un fenomen digital, un AI rusesc de tip Suveran Bot 3000, optimizat să funcționeze doar pe TikTok și Telegram. De aici și întrebarea, dacă îl deconectăm de la internet mai există?